Deci luxul aici a căpătat cu totul altă nuanță în China, jur. Da, dar la ce preț vine? Asta e întrebarea. Deci s-a dat drumul aici, auzeam multă zarvă. Am reușit să intrăm în restaurantul acela unde așteptau oamenii. Deci fii atentă tu ce nebunie. Îți pescuiești de acolo homarii, tu ai văzut? Mamă. Oamenii și-au stridii, uite-te câte stridii, uite-te foarte. câți crabi și-au. Uite cum e reclama asta 3D. Ce Fii atent, tare, stai să da, vezi. am văzut-o Mamă, niște. nu vine să cred. Wow. Dar e super reală. Deci îți spun sincer, nu am fost până acum în New York sau în alte orașe ale Americii, însă senzația pe care o trăiesc pe străzile de aici e una foarte interesantă. Adică îți dă așa un aer foarte occidental. În China nu prea se fură, adică noi n-am auzit asemenea cazuri, pentru că peste tot pe aici sunt camere de supraveghere, polițiști, n-ai cum să ai probleme. China are toate laturile, să zicem, multilateral dezvoltate, adică vei găsi și lucruri spectaculoase, vei găsi și oameni ciudați. Hai că am prins și ora de vârf la metrou, că uite ce aglomerație e. Că vorba aia, nu numai la noi aglomerat, vă arătăm cum e peste tot. Sper să nu prindem pe aia când ne bat cu butele și ne bagă în metrou. Tocmai ce ne necăjisem că am ratat metroul și ghiciți ce? A venit altul nici în 2 minute. E foarte luxos, atât auriu, atât de mult bun gust. Dubaiul cred că începe să fie bătut. Doamne, deci structurile astea fac un spectacol incredibil. Uneori se aprind într-o singură culoare, alteori sunt multicolore. Salutare oameni buni și frumoși, iată-ne într-o nouă zi în aventura Un an cu un ghiozdan. Urmează acum să luăm pulsul orașului până a merge cu metroul, să ne îndreptăm înspre niște mall-uri, pentru că afară e cam răcorică și ne-am decis să vedem cum e prin mall, să fie mai la interior așa treaba de astăzi. Așa că rămâneți alături de noi pentru că zice noi că o să fie niște chestii spectaculoase din câte am văzut pe net. Chiar sunt curios cum e metroul aici în orașul Chengdu. N-am mai mers până acum cu metroul pe aici. Am mers în China în alte orașe, dar în Chengdu n-am mai fost. Să te văd cum te descurci cu achiziționarea biletelor. Dacă nu mă descurc eu, stai liniștit. Da. Primul pas, Da. English. Exact. Acum nu știm exact. Select fare, trebuie să selectăm stația. Noi mergem la stația Chungxi Road. Deci sistemul pare complicat, dar dacă dai Cred că după... asta e Chungxi Road, uite. Sau ai și aici, Search Station. Eu vreau Deci să dau selectezi unde Chungxi vrei Road. să mergi, da? Și Două mi-apare bilete. 2 bilete. Exact. Așa, 4 yuan. Alipay. Și Alipay. ideea e că Da. dacă, de exemplu, eu puteam să selectez cât cred că e călătoria și spuneam că e 2 yuan și când ieșeam nu puteam să ies, am impresia că poți plătești Da, excess face, fare, adică da. să zici că tu poate pe drum te răzgândești și vrei Exact, să cobori da. mai departe, știi? Și faci un fel de regularizare. La final, dacă n-ai plătit cât trebuie, îți ia când vrei să ieși, pentru că nu o să ne dea aici un tichet. De obicei ne dă așa un bănuț pe care trebuie neapărat să-l păstrezi. Dacă îl pierzi e cam problemă. Mie mi se pare ok că la metrou se tarifează în funcție de cât mergi, că nu mi se pare corect ca să mergi tot orașul și să plătești la fel de mult ca dacă ai merge o stație. Așa este, da. Absolut logic. Și mergem acum la aparatele de taxat. Mai întâi nu ne controlează? Ba da, mai întâi ne controlează, că la aeroport o să las camera să nu se supere pe noi, las. cu scanner din ăsta, cu X-ray, cu toată treaba. Și acum atingem cartela, am trecut și hai la metrou. Așa arată și stația de metrou, închisă, la ei majoritatea sunt așa cu sticle din asta să nu sară cineva să ajungă pe linie. Și la fel de bine, uneori poate să fie destul de aglomerat și atunci e normal să fie protecțiile astea. Și sunt liniile de acces, pe acolo faci accesul, în mijloc se iese. Bine, ei de multe ori nu prea respectă treaba asta, dar noi ne conformăm. În trecere. Și când ieși, bagi cartela aici, te vede și la fața acolo și ai ieșit, gata, totul în regulă. Mamă, sincer, nu mă așteptam la așa grandoare. Uite, deci unde am ajuns, câte am mai display-ul acolo, Da. o piațetă enormă aici. Și vorba aceea, suntem La două stații de noi. Da, la 2 stații de unde suntem noi cazați. Și uitați-vă un pic ce superb e locul acesta. Peste tot vedem urși și panda pentru că zona aceasta este emblematică. Este casa urșilor panda. Și vom merge și noi într-o zi să-i vedem în ce zi. Uite un panda deja. Uite un panda acolo, da. Uite un panda aici. Câți panda? Hai să vedem câți panda Cât găsim. putem să numărăm, nu? Aoleu, sunt și acolo, și acolo, și acolo, e plin. Da, chiar. Doamne. E plin Uite de cum panda. e reclama asta, 3D.
aici. Da, ce Fii atent, tare, stai să da, vezi. am văzut-o Mamă, niște. nu vine să cred. Wow. Dar e super reală. Băi, vezi că deja m-a convins, eu vreau Adidas și ea. Eu am mai văzut reclame așa și în Chongqing, dar parcă asta a fost și mai reală. Efectiv, chiar zici că iese. Da. Sper să iasă și un panda din ea. Ar fi tare. mișto. Deci am văzut-o și eu pe net, genul ăsta de reclamă. Și văd așa că e un pic curbat ecranul și de acolo ies chestii, nu? Mamă, dar cât de mișto e locul Da, ăsta, da, nu vine da, să da. cred. Deci noi am venit pentru mall să vedem Da. cum e mall-ul, că aici în sine e o experiență să vezi cum sunt construite, ce magazine Da. au și așa mai departe. Dar toată piața asta e plină de magazine, e ca Da. un mall în aer liber în Dar sine. spune și mie, ce-o fi acolo de coada aia, ne punem și noi? Nu, dacă nu stăm degeaba, crezi? Nu știm care e Crezi că mișcarea. avem voie și noi? Nu, Habar că n-avem. dacă trebuie să lași număr de telefon chinezesc Ai sau o problemă din de asta. stat. Dar Hai oricum să- reclama foarte tare. Foarte, adică impresionantă. Probabil că dacă se lasă și mai mult noaptea o să fie și mai tare. Încotro. Nu știu, peste tot. Hai. Uite, Azmin, s-a eliberat tot locul de poză. Ne-am înghesuit până acum să facem și noi poza aia acolo cu autocarul, mut autocarul, cu toate cele, dar acum era mega liberă. Așa e viața, știi cum e. Uneori îți dorești prea mult să faci ceva și nu se poate și alteori pur și simplu iese. O să intrăm în acest IFS, nu? Ăsta e mall-ul pe care Da. îl dorim. Mall-ul Panda. Da. Unde, văd că, uite, la partea Ralph Lauren, tot felul de branduri, Prada, Fendi, Păi eu te-am Dior. zis aici, poate mi-ești făcea Iubire, ți-am spus, când ajungem la 100.000 de abonați, o geantă de brand. Vă rog, dați subscribe, vă rog. dați subscribe, dați like, dați hype, dați cu de toate, să iau Iasmine geanta aia de brand pe care o dorește sărmana de O vreo vreau, 3 ani. nu de 3 ani, ăsta era visul meu de când eram prin clasa 1-a, 2-a, știi? Deci de viață. Între timp mi-a mai trecut, dar până la urmă am zis, de ce nu? Hai să-mi impun, că e bine să știi și ce faci când ajungi la un target, știi? Exact, ne premiem atunci. Între timp, cam Ciuc, așa, câți panda vezi? câți panda văd? Hai să-i numărăm. Da, Deci nu treaba cu încerca. panda aici e reală, nu te joci, sunt o grămadă de panda peste tot, dar mi se pare foarte fain că imaginea orașului a fost asociată cu ursul panda, care este foarte simpatic și mi-a fost dintotdeauna simpatic din Kung Fu Panda, că te-am obligat să te uiți tu la desene animate. Da, cred Nu? că o să-mi iau și ceva cu panda. Ai Deja văzut? încep să mă gândesc așa ce. Ce-ar Deocamdată merge? îmi permit o geantă cu panda. Deci cum mai faci doi pași, cum mai apare ceva care ți-a ochii și cred că spectacolul va fi și când se va lăsa lumina. Uite micșui aici dacă te apucă pofta de înghețată. O altă zonă unde poți să faci poze și cred că noi mergem mai față, vrei să putem traversa. Uitați poza aia. Poza aia de pus în ramă. Deci îți spun sincer, nu am fost până acum în New York sau în alte orașe ale Americii, însă senzația pe care o trăiesc pe străzile de aici e una foarte interesantă. Adică îți dă așa un aer foarte occidental, sincer. E super fain cum arată orașul. Deci să vă fac o mărturisire, nu-mi place deloc când sunt atât de mulți oameni în jurul nostru, că mă simt un pic ciudat, nu știu, mă țin de buzunare, am un obicei prost de pe unde am copilărit eu așa, că unde e înghesuială să te ții la buzunare. Dar aici vă spun sincer că nu prea ai de ce să-ți faci griji, pentru că în China nu prea se fură, adică noi n-am auzit asemenea cazuri în care să, mai ales cu turiștii, să se întâmple belele. Pentru că peste tot pe aici sunt camere de supraveghere, polițiști, n-ai cum să ai probleme. Sincer, niciodată nu mi-a fost teamă, dar eu v-am zis, când e așa, buf, pun la și mă țin de buzunare, ai, faza bună, trece, cum zice iubire, primește-a, nu Rea. Deci fiți atenți că mânerul de deschidere a ușii cu catifea, nu te joci. M-am întristat deja. Da, Să deci- nu mai magazine din astea de fițe. Uite, Chanel, Prada, Ia, hai să dăm în engă. hai să vedem ce am găsit aici. Ceva așa mai de backpackeri. Ia. Mai de Shop. backpacker, iubire, cred că nu suntem un magazin potrivit, dar ne descurcăm. Adidas Kids, poate. Da, vezi că neapărat, uite, ar fi tare să mergem la un magazin Adidas. Da, Că am văzut eu că Adidasul din China nu mai e ce știam eu odată. da, și Nike aș vrea. Exact, vreau să intrăm, o să filmăm așa un pic, na, nu prea te lasă în magazine să filmezi, dar o să vedem, poate reușim. Mă uitam Ce? că e magazin DJI, să mă uit și eu ce mai au pe acolo jucării, dar... Nu știu, vreau să mă uit ce magazin mai sunt. cred că ar trebui să ne dea o hartă, bă, frate, cu totul. Deci uite câte etaje ai. LG, păi cred că e la subterană. Doamne, deci cum ne gândește-te descurcăm noi aici cât că am eu mai am mult? intrat la shop și Da. sunt 38 de pagini de magazine, dar mai sunt și restaurante și events și nu Doamne, știu. 38 de pagini a câte 8 pagini, a câte 8 magazine pe pagină. Astea fiind doar magazine, nu și restaurante sau alte chestii. Deci vă dați seama ce ne așteaptă aici? Bine, evident că nu o să intrăm în toate, dar care per cam ce diversitate găsești. Deci am mâncat până la etajul 6, că vrem să mergem pe acoperiș. Vine un pic, iubire, să vedem și de aici.
Dar miroase a bogăție, bă, fraților, aici. Miroase numai parfum, așa, numai LED-uri, numai... Dați-vă un pic cum e tot aspectul acestui mall. Adică am mai văzut și noi chestii la viața noastră, dar ăsta chiar arată interesant, nu poți să zici, nu? Și plus că o să mergem și mai sus, că mi-a spus Iasmin că e ceva interesant, după care vreau să mă întorc pe aici, să mă uit pe la scule, pe la chestii. În privința echipamentelor, ceea ce pe mine mă interesează foarte tare, în China se cam dă ora exactă. Mă refer aici la drone, la aparate foto, la action camera și așa mai departe. Aici se cam lansează cu o săptămână, două înainte față de celelalte piețe. Deci, dacă vreți să vă luați chestii bune și noi, cred eu că ar fi o recomandare bună să faceți achizițiile de aici din China, pentru că prețurile sunt foarte bune și produsele Vans sunt foarte, foarte recent lansate. Ia uite, e bine, și aici e cu Catify. Am crezut doar la intrarea de jos. Opa, și uite ce interesant aici, deși suntem pe acoperișul mall-ului, avem o grădină. Mamă, dar eu am impresia că am ieșit la parter din nou, jur. Da, Pentru că blocurile astea sunt atât de înalte, Da. încât zici că asta e o piațetă. Dacă nu aș vedea Da. încolo, Da, aș crede acolo că te- sunt la nivelul solului. Exact. Hai să vedem și noi capul ursului panda pe care l-am Wow, văzut ce din piațetă. drăguț e! Da. I-am văzut doar fundul până Exact. acum. Și da, senzația e foarte interesantă, noi fiind acum la etajul 7, Da. că am urcat la 6 plus încă unul după aceea cu scara rulantă. Și aici un parc, uite ce interesant. Uite și copacii ce frumos sunt. Da, exact. Și în zare se vede și acel turn pe care l-am văzut Da. când am ajuns aseară. Ce drăguț e ursulețul! Ursulache, hai să-ți fac poza acolo cu ursulache. Iar? Hai! Și are o față, am rugat să ne traducă și nouă ce zice și rău. 你们像你们那样一个 Și toată lumea vine să bagă în față și el face după. Hai bine, hai să ne punem aici la coadă. 后面排队，后面排队。 Hai bine, ne-am pus. E bine aici, nene? Deci ca să înțelegeți puțin ce s-a întâmplat mai devreme, aici e o coadă ca să faci poza cu ursulețul panda. Noi când am vrut să ne punem la coadă, asta era cam jumătate plină, să spunem așa, nu erau oameni. Și am dat să intrăm. Bă, frate, și omul ăsta nu ne-a lăsat să intrăm, deși era jumătate goală. Ne tot zicea Comi Să ne Hardoi, punem la Hardoi, coadă. să ne punem la coadă în spate, unde nu era nimeni. Vă dați seama, și logica spunea că vrei să te bagi aici. Ne-a pus să ne ducem în spate acolo ca să stăm 2 secunde, ca după aceea să ne lase aici. Eu cred că vezi acolo e o cameră de la vedere și o fi zis, bă, pe ziua de azi trebuie să-mi fac și o munca, să merit salariu. Da, dar între timp cât pe noi ne-a dat să așteptăm în Am alt loc, uitat s-au vreo băgat nu 20 știu de câți oameni. oameni și între timp s-au umplut, adică până acum am făcut și poza. Da, ceva absolut incredibil, dar ce să facem? China are toate laturile, să zicem, multilateral dezvoltate, adică vei găsi și lucruri spectaculoase, vei găsi și oameni ciudați, asta e clar. Aici e linia oamenilor care nu mai vor să stea la coadă și s-au pus aici să facă direct poza, pentru că, într-adevăr, cei care au ocazia să facă poza acolo, persoana Facă. aceea cu copilul a stat de vreo 10 minute cel puțin de când noi suntem aici. Fac în toate pozițiile. Exact. Sperăm să se plictisească copilul. Dar nu, copilul pare foarte entuziasmat. Deci cam asta este în spatele acelor poze pe care le vedeți pe Instagram sau pe Community Post. Vrem să facem și poze, dar uneori e provocator. Hai că ne-am transformat în fotograf de ocazie pentru oamenii care erau în spatele nostru, dar ne place să facem poze și pentru ei ca să le lăsăm niște amintiri frumoase. Cum a fost să fii fotograf? Funny. Ăsta e ursulețul panda, au ieșit poze frumoase. Ce mai e frumos aici este că se aude în zare muzică clasică de peste tot, nu știu dacă se captează pe microfon. Și ai așa o senzație de liniște. Deși ești în mijlocul orașului, adică jos e piațeta aia atât de aglomerată și aici sus, chiar dacă e lume, nu știu, chiar e ca o oază verde. Da, da, de liniște și pace. După ce ai cheltuit toți banii prin mall, vei aici să te liniștești, faci terapie. E și foarte minimalist, adică e spațiu verde combinat cu niște sculpturi din astea așa moderne, foarte simple. Uite cum e cățelul ăla de acolo e drăguț, balerina. Oare ai putea să stai aici să faci un picnic? Cine știe? Poate, acolo mai ai niște căluți și câteva obiecte neidentificate. Da. Uite, acolo e cu bucătărie tailandeză, apropo de ce mai găsești pe aici să mănânci. Da, în alte orașe mai mici nu prea găsești bucătării internaționale, dar în orașele mari au
fusion-uri, Da. dar cel mai des am văzut, când am găsit restaurante internaționale, am văzut tailandeze chiar. Da? Interesant. Deși suntem nu chiar aproape de granița cu Thailanda, suntem de departe. Acum, da. Am întâlnit multe grupuri de tailandezi aici în China. I-am recunoscut după stegulețele pe care le aveau ghizii și asta e interesant de remarcat. Uite, aici restaurant corean. Aha, da. Dar Corean uite ce branding frumos. Da, Wow, da. Mio. În privința brandingului, de aici ai de învățat. Dacă faci grafică sau vrei să înțelegi cum se face un logo, uite cum arată aici. Și la alte branduri pe care le-am mai remarcat. Foarte, foarte fain tot logul ăsta. Hai de capul meu, Iasmin, fii atentă ce scaune de masaj. Doamne, dar uitați-vă un pic cum arată scaunele astea de masaj. Zici că sunt artă, cu lemn, așa, frumos. Ni hao, ni hao. Uite-le și pe astea, zici că pleci în spațiu, așa arată. Foai, ce lux. Și acolo scris, zici că este Lamborghini scrisul ăla. Ni hao. Mamă, am intrat într-un magazin Asus. Ia uitați ce unitate centrală cu display la înăuntru. Nici nu știu ce o fi asta, sincer. Dar n-am mai văzut așa ceva. Placa grafică GeForce RTX. Ce sculă aici, cum arată. Doamne, doamne. Îmi plac așa calculatoarele, dar ce văd aici... Uitați-vă cum arată tot. Vă arăt așa, poate mai găsesc printre voi și amatori de asemenea gadgeturi. Toate magazinele pământului care o să rupă mie bugetul în două într-o bună zi. Aici, Garmin, GoPro. Te doare mintea, adică pur și simplu ajungi pe aici și nici nu știi pe ce să cheltuiești banii mai repede, jur. Și aici au tot felul de scule de muzică. Cum arată. E incredibil. Adică pur și simplu nu știi la ce să mai repede. Și asta ce interesant e box asta, ca un fel de compact disc. Pe aici roboței de toate felurile. Mașinuțe. Deci eu sunt un coffee snob și am găsit cafeneaua asta într-o zi în Shanghai, când am fost noi data trecută. În China, în general, e greu să găsești cafea de specialitate și când am simțit mirosul, când am ajuns la metrou în Shanghai, efectiv, am simțit că nebunesc și, mă rog, am rămas așa atașată de brandul ăsta, Ceșe, pe care l-am regăsit acum aici în mall și mi-am comandat un latte mic, uitați, mi-a făcut și latte art. Cafeaua de la Luckin și de la Coty e bună, e ieftină, dar are gust de cafea așa mai de duzină, în timp ce asta, pentru iubitorii de cafea, e altceva. Deci căutați cafeneaua Manner. Uitați, asta este un magazin care Iasminei îi place foarte mult, Uniqlo. O să coborâm acum ca să mergem unde este și zona pentru femei, dar mă uit așa la toate luminile astea și la cum e aranjat mall-ul, cât de minimalist, dar cât de atent totuși. Și vreau să spun că în atmosferă e așa un miros din ăsta, un parfum atât de elegant, încât te face așa să te simți de-a dreptul important, așa, te face să te simți că ai buzunarele pline și grele când intri aici. Să vedem dacă își găsește Iasmin niște blugi, că își dorește de ceva timp, să înlocuiască pe ăștia care au rezistat destul de eroic cu alții, că noi ne vedeți că suntem așa, na, backpackeri. Iubirea asta, cred că e un restaurant super faimos, e lume care așteaptă. Extraordinar, atâția oameni. Păi și de ce Pare cu faimos spatele? cu fructe de mare. Și acolo în spate, da, văd ceva. Mamă, deci câtă lume așteaptă la restaurantul ăsta, vedeți câta coada. N-am văzut așa ceva până acum. Cred că sunt vreo 40 de oameni care așteaptă acolo. Ia, poate să ne uităm și noi, bine, ce era acolo. Vrei să stăm și noi la coadă acum? Nu mi-aș dori să stau la coadă, dar să Să înțeleg de ce fie erau atât de mulți vlogul în oameni. care stăm la coadă, după ce am stat 20 de minute să facem poze cu ursulețul. Păi dacă era degustare gratuită, cine știe? Da! Așa, și aici am ajuns la Uniqlo, varianta pentru damă. Să vedem ce găsim. Dau gama de iarnă. M-am uitat de pe telefon să văd ce era cu acel restaurant. E un tip de bufet, dar destul de lux, adică uitați că zice că e 600 de yuan pe persoană, dar pare ceva cu fructe de mare, cu chestii, ia uitați și aici. Probabil e homar all you can eat. Da. Dacă ar avea și homar, cum am văzut pe acolo imaginile, să dai sub 100 de euro pentru un bufet de genul ăsta, nu mi se pare mult, sincer, având în vedere cât de mult ar costa să mănânci un singur homar în Europa. Da, clar. Tot atât ar fi. Deci, probabil că de aia era, pentru că nu poți să spui că oamenii de la coadă toți păreau niște oameni de afaceri sau așa, sigur, erau și oameni normali care voiau să-și facă o plăcere odată la ceva timp. Era coadă, era ceva destul de bine cotat, deci 600 de yuan înseamnă vreo 372 de lei, că am făcut acum conversia. Atât costă un homar într-un restaurant și în România, probabil. Da. Deci dacă aveți asemenea pofte, v-am lăsat restaurantul și locația, ați văzut mai devreme. Uite ce drăguță e combinația asta așa de iarnă, cu un foar roșu, așa, cu rochiță, foarte, foarte faină.
Mamă, deci s-a dat drumul aici, auzeam multă zarvă. Nu știam ce se întâmplă. Deci toți oamenii care au așteptat aici la sală. Ok, deci oamenii intră și sunt și salutați, se pare. Am reușit să intrăm în restaurantul acela unde așteptau oamenii. Mamă, Iasmin, uite ce... Oh my God, deci fii atentă tu ce nebunie. Îți pescuiești de acolo homarii, tu ai văzut? Mamă, uite. Incredibil, zici că ai nimerit în grădina Edenului. Uite, iubire, la desert ai durian. Mamă, uite aici ce de duriani expuși. Homari aici, uite cum sunt. Oamenii și-au stridii, uite-te câte stridii, uite-te câți crabi și-au. Deci v-am zis, aici este intrarea 600 și uite, pescuiești tot ce vrei pe aici. Incredibil, n-am văzut așa. Uite, oamenii stau la coadă acolo frumos. Ne-am intrat doar să vă arătăm așa cam ce se întâmplă aici. Uite, am stat la pescu mâna până acum. Ce tare, ce tare. Spectaculos de-a dreptul. Ce faci, iubire? Te lipsi? Am Te văzut lipiști de sashimi, ceva? uite-te, stele de mare Wow. și sashimi de caracatițe, sashimi de creveți, de calamar, uite-te și tu, totul e super fresh. Deci până una alta să știi că investiția de a mânca aici, la ce se întâmplă, omul ăla știu de ce ne-a lăsat. Eu am văzut o doamnă cu o găleată de crabi. Păi uite-te și tu. Ni hao, hello. Doamne, Incredibil. mă minunesc ca fraierul, că sincer n-am mai pomenit așa ceva. Hai să mai întrebăm o dată cât costă. Hai să întrebăm. Cât costă. Mie mi-ar plăcut mai mult sushi. Am văzut că au și vin. Da. Au și Aici vin. ai vin, vodka sau ceva de Deci noi genul. ne-am venit exact când s-a dat drumul, că ai văzut atunci de aia țipau toți. Uite-te cât de fresh e totul. Deci. Dar nu știu ce faci, le dai bucătarului să ți le gătească? Sau Dau ce seama faci? că da, probabil că da. Hai să vedem că există și un loc unde se frăjesc toate. Uite-te la Prezentarea fructe. fructelor. Da. Și Astea din alea de plantele ți-au astea. plăcut ție, de ai luat tu de ele. Sunt super bune astea. Și Și plantele astea carnivore. Astea da, sunt plante carnivore, uite cum arată. Passion fruit. Poate le-ar fi pus ca să nu fie insecte. Poate, da. Vezi că e bine Bună gândită idee. treaba. Da, bună idee. Hai, vină și aici după cod să vezi. Ia uite și aici băuturi, fii atent, tot ce vrei. Tot ce vrei la băuturi. Răcoritoare mă refer, beri, tot. Așa. Ai grijă, ai grijă. Da, am grijă să-mi dau peste doamna cu... Aoleu, uite-te la calamarii ăștia uriași. Incredibil. Vai, nu cred așa ceva. Ai mai văzut așa ceva? Și ei sunt bucăți din el, cred. Doamne, Uite câte băi, stridii. frate, am trăit până acum să vedem și pe astea jos. Uite Ai stridii grijă. aici. Viermi, ai și viermi, iubire. Ai și viermi. Ai și Normal viermi, că doar sunt... sigur. Aoleu, continuă. Continuă. Ai de da. capul meu. Eu am crezut că aia a fost tot. Bă, frate, vorbești singur și aici, mă, frate, uite-te și tu zici că ai ajuns în Disneyland-ul mâncării, uite-te ce e aici. Fagure, uite, poți să ții fagure de Ce mine. faguri mai poți faguri după ce ai mâncat homarul ăla baban? Ai de mine și de mine. Uite și aici vitrină plină cu... Eu nu mai ajung până la desert dacă încep cu mâncatul. A, aici îți gătesc, aici îți gătesc. Da, iubire, uite. Uite-te și în continuare. Da, și băieții de aici le gătesc frumos. Tot ce trebuie, Mihau. Tare rău de tot. Uite, ce sunt astea? Cred că scopite sau ce ori. Mihau. Friturile, uite-le aici. Mihau. Creveții ți face frumos aici. Mama mea, Uite și aici, wasabi. aici îți fac salatele. La salate. Aoleu. Uitați-vă cum arată și sala de mese, ca să mă exprim așa. Un restaurant. E un restaurant ultra premium, după cum se poate vedea. Ce să mai cer? Mama, ați văzut ce era acolo? Doamne. Deci luxul aici a căpătat cu totul altă nuanță în China, jur.
Da, dar la ce preț vine? Asta e întrebarea. Da, deci era... zi. Am vorbit cu un domn de acolo, mi-a zis cât? 659 era pe ce persoană. înseamnă 410 ron, Da. dar nu știu cât timp, dar era mâncare nelimitată și tu practic îți luai mâncarea vie și ți-o găteau acolo bucătarii, dar cum spuneam mai devreme, adică erau creveți din aia uriași, tiger shrimps, caracatițe, homari, tot, adică dacă mănânci mult, e rentabil. Da. Dacă mănânci ca mine, nu, pentru că eu nu mi-aș atinge volumul, Targetul. cum să spun. Adică eu aș mânca probabil de 200 de lei, știi? Da, exact. Dar dacă poți mânca mult și îți place mâncarea bună, atunci eu zic că merită, e un cost foarte bun. Da, ați văzut ce era acolo. Mi-am amintit puțin de experiența din Taiwan, în Taipei, și ce bine am mâncat și acolo, numai că era mult mai bun la preț, dar n-aveau atâtea chestii. Da, n-aveau atâtea chestii, dar acolo erau mai mult pe sushi și sashimi, mâncare așa mai minimalistă, mai așa, nu erau fructe din astea de mare așa scumpe. Da. Aici homarul era cel care făcea diferența și creveții uriași, acolo aveai creveți tempura, Da, mai lejer. puțin. Vă lăsăm oricum în descrierea acestui videoclip trimiterea către clipul din Taiwan, să înțelegeți ce vrem să spunem. A fost și acolo o experiență inedită. Aș merge la locul ăla. Da. Râdeam cu Alex, am zis că luăm un zbor până în Taipei doar ca să mâncăm la bufetul ăla. Deci atât de mult ne-a plăcut, de Absolut. 2 ori am fost. Da, deci dacă aveți drum prin Taiwan, neapărat trebuie să mergeți acolo în Taipei. Da, o experiență inedită. Să continuăm explorarea, că se pare că noi am ieșit din casă așa să căscăm gura, dar am avut la ce căscam gura. Vă amintiți cum era pe aici mai devreme când era ziua? Ia uitați cum e acum seara. Doamne, ce frumos vedeți și cu la busul. Aici în față este karaoke, ești pregătită bine pentru un de karaoke? Cred că e autobuzul muzical. Da, autobuzul muzical, ia uite. Intrăm un pic înăuntru să vedem care e distracția. Da, foarte faină atmosfera. Continuăm explorarea, mai mergem să mai căutăm niște zone pe care Iasmin le-a găsit ca fiind foarte interesante. Dar aici, uite, e locul în care se adună autocarele, fotografii, vânzătorii de ursuleți panda. V-am promis că vă aducem într-un magazin Adidas. Ia uitați, asta este Adidas, da? Colecția de toamnă-iarnă. Uitați-o cum arată, că de cool. Ăștia am putea fi noi dacă n-am fi backpackeri. Da. Cred că așa ne-am îmbrăcat. Așa ne-am îmbrăcat, da. Ăștia suntem noi într-un alt univers. Cum e reclama asta la Audi și ce mișto arată, uite și tu. Zi tu, treci Mi-aș viitorul. lua Audi, Nu? acum, Serios. privind asta. Deci eu când eram mic așa și mă gândeam la cum o să arate viitorul, ni hao, cred că vrea poză cu tine. Ok. Mă gândeam cum o să arate viitorul, cam așa putem să... Ok, hai că vrea și cu mine, hai. Ce? Hai că am fost ok, mascotele locale, hai și... Ce? Ok. Ce? Bye. Bye. Suntem și vedete aici în China, dacă nu știați despre noi treaba asta, în timpul liber. M-am dat cu parfum din aia pe la mall, așa, Da, de la și parfumul deja... la mall. De acolo se trage. Continuăm explorarea. E frumos aici în China. Oamenii sunt amabili, majoritatea dintre ei, nu chiar toți. Și acum, fără să ne rătăcim prea tare, vrem să mai ajungem într-un alt mall. Doamne, dar care uite tu că mi-ai spus aici că e și era mai un alt spectaculos. mall, cred. Da. Uite cum arată intrarea asta. Da, Doamne. arată de n-ai cuvinte. Hai că am prins și ora de vârf la metrou, că uite ce aglomerație e. Că vorba aia, nu numai la noi aglomerat, vă arătăm cum e peste tot. Sper să nu prindem pe aia când ne bat cu butele și ne bagă în metrou. Am văzut că se Ai poartă văzut? aici, Da? Da? Păi să sperăm că nu e cazul, dar vedem ce frică. ne rezervă ziua de astăzi. Hello, ni hao. El nu vrea. Un nou copil traumatizat de părinți. Ai văzut la mine, nu voia deloc să vină să facă poză cu a mine. trebuit să-și facă și părintele cu noi poză. Copilul nu voia de niciun fel. Era total împotriva acestui moment, dar Câte totuși a poze fost o avea silit. copilul ăla cu fiecare turist care a trecut prin fața lui, nu mai vrea. Oricum sunt foarte adorabili copiii pe aici, pentru că se exprimă în modul natural. Părinții sunt mai încântați să ne vadă, ce drept. Da, mă rog, suntem și noi o patul de culoare în toată China asta. N-au ieșit, iubirea mea. Mai sunt, ia uite ce se Nu-i fac da aici. să se iasă, săraci. Extraordinar, da. Hai să stăm aici la intrare, mama, e mare aglomerație. Tocmai ce ne necăjisem că am ratat metroul și ghiciți ce? A venit altul nici în 2 minute. Nu, un minut. Un minut și un pic, da. Și aici și vis-a-vis, deci nu vă faceți griji. Da. Dacă nu intrați în metrou, vine următorul. Exact.
E incredibil cât de rapid avem, deci nu... Wow, și uite aici câte civilizație este pe partea cealaltă. Ah, ok, deci pe o parte se intră, pe o parte se iese. Hai, ia loc dacă vrei undeva. Avem de mers vreo 10 stații. 10 stații. Am ajuns acum la alt mall, se numește SKP, nu știu exact de la ce vine abrevierea. Sunt două lucruri foarte speciale la mall-ul ăsta. Modul în care e construit este făcut în subteran. E practic o minune arhitecturală. Am înțeles că arhitecții sunt fascinați și vin aici pentru inspirație. Așa că sunt curioasă și eu să văd, adică și Alex e curios, sigur. Sunt super curios. Așa. Iar a doua minune pe care o să vedem acum în Zare sunt niște structuri, de fapt, pe care suntem foarte curioși să le admirăm de aproape. Și pe aici curge apa așa de jur împrejur, zici că trecem printr-o cascadă. Asta e senzația pe care o ai. Mamă, și cum arată și parcul pe aici și întrele, incredibil. Deci aici sub noi, practic, este un mare mall, da? Și aici este un parc deasupra lui. Este incredibil cum au construit totul. Nici nu-ți dai seama că aici e ceva de desubt. Am înțeles că dacă intri foarte aproape te uzi. Se și vede că e super rud. Da. Uite pe jos. Doamne, ce frumos arată totul. O grădină, o mini grădină de maxi bambuș. Da. Doamne. Hai, ne băgăm să ne audăm? Că o să-mi fie foarte frig. Ce spectacol minunat de lumini. Și pe acolo poți să treci pe dedesubt. Doamne, deci structurile astea fac un spectacol incredibil. Uneori se aprind într-o singură culoare, alteori sunt multicolore, fac niște jocuri. Ar fost interesant să aibă și muzică, recunosc. Da. Ceva muzică dramatică aș fi văzut, Da, e așa da, un... Păi putem să facem noi. Da. Un spectacol inedit aici, care cred că este și mai frumos de admirat când este cald afară și când toată apa asta rece care se scurge vine pe noi să te răcorească, practic, dacă se întâmplă asta. Că acum ne-a calat frigul aici și pe noi și pe toți cei care sunt în preajmă. Am luat niște cadre frumoase, de care Iasmin mi este destul de mulțumită. Chiar spectaculos. După ce am admirat aceste structuri superbe de bambus, o să intrăm la mall-ul subteran, să vedem ce mai descoperim și pe aici. Suntem precum în Alice în țara minunilor, văzând atât de multe lucruri frumoase care ne stârnesc imaginația și ne captează privirea, la fel cum o să se întâmple cel mai probabil și în acest mall, care, ia uite ce interesant, e în aer liber, deci e un pic diferit față de alte mall-uri. Wow, eu am crezut că o să ne încălzim înăuntru. Nu, iubire, este în aer liber, dar unele magazine sunt la interior, ce-i drept. S-a lăsat frigul acum seara. În orice caz, uite cât de interesant. Mamă, uite ce magazin Pop Mart, cu figurine gigantice. Wow. Mamă, uite ce e aici. Deci pentru colecționari, aici este locul. Uite-te, fii atentă, tu este 5.999 o păpușă în asta mare, vezi? Mi-e de Crăciun? Da, păi uite-te. Mega Royal Molly. Păi asta oricum trebuie să o băgăm într-un ghiozdan de acolo, vezi? Deci va fi un ghiozdan numai pentru asemenea păpuși. Ni hao. Asta este Mega la Bubu, varianta crăciunească. Și cât este? 4.999. E la ofertă. Asta e clar. Uite ce nas are, ca lui Rudolf. Mamă, ce tare. N-am mai văzut așa ceva. Uite și aia din centru, ce spectaculoasă e. Pe aia o vreau. Doamne, cât de elegant e totul. Ai o cascadă acolo care curge pe o sticlă, vezi cum arată în Zare? Da. Și liber, e pustiu pe aici. Probabil că e mai frecventat vara, când e mai plăcut. Da, Acum e destul de frig, de aia și multe restaurante sau terasele sunt închise. Dar oricum e foarte luxos, adică, nu știu, feeling-ul pe care ți-l dă, mi se pare, și cu toți gărienorii ăștia lângă, inclusiv, nu știu, zonele alea către baie sau holurile cu gresie aurie. Da, vreau să spun că Dubaiul cred că începe să fie bătut din ceea ce văd cu ce se întâmplă aici, Într-adevăr, zici că suntem în Emirate acum, chiar așa e. Atât, nu știu, atât auriu, atât de mult bun gust, deci, adică nu mi se pare chicios, mi se pare foarte modern. Uite-te cum arată peretele ăsta cu apă. Și cu pietrele astea aici jos. Și inclusiv acoperișul mall-ului e așa îmbrăcat în... cu pământ și cu iarbă, ca să fie integrat. Exact. Toate ca liniile... tu când ești deasupra mall-ului să fie ca o ascunzătoare. Ca o bojdeucă. Uite-te și tu cât de elegant este un simplu hol.
Ce poți să spui? Zici și tu. Incredibil arată, jur. Aici ai pe colț și magazinul Prada. 100.000 de abonați. Păi da, bine, Prada e ok. Deci uitați-vă un pic ce design au oamenii aici, zici că e botul unei mașini sau nici nu știu cum să zic, zici că zici într-un film SF, zici că e o naveta spațială, uite-te un pic cum arată acolo. Aici este o zonă de relaxare unde aceste fântâni dansează pe muzică, deci în clipa în care începe să cânte, uitați, buf, se activează și ele. Și poți să stai pe acolo pe scaune și să te uiți în zare. Oameni buni și frumoși, noi am crezut că nu ne mai surprinde absolut nimic în China, însă Chengdu a reușit să o facă. Luxul aici este la cu totul alt nivel. Cu speranța că v-a plăcut și vlogul de astăzi, vă rugăm din suflet să ne lăsați și nouă un like, un comentariu, un subscribe și vă așteptăm cu mare drag în următorul vlog. Numai bine, Pa! ciao, ciao! Vă rog, dați subscribe, vă rog. Dați subscribe, dați like, dați hype, dați cu de toate, să iau azi mine geanta aia de brand pe care o dorește sărmana de vreo 3 ani. Nu de 3 ani, ăsta era visul meu de când eram în clasa 1-a, 2-a, știi?